Ziarul Bună Dimineața Iași, în colaborare cu Complex Hotelier Ciric, a oferit în cadrul campaniei Primăvara Iubirii la Iași trei cine romantice pentru trei cupluri ieșene. Momentele au fost ocazionate de Ziua Îndrăgostiților, sărbătorită pe 24 februarie, venirea primăverii pe 1 martie și, bineînțeles, și cu prilejul Zilei Internaționale a Femeii pe 8 martie, care va urma. Primele două cupluri ieșene au petrecut o seară deosebită și s-au bucurat de o cină romantică petrecută la Complex Hotelier Ciric. Ultima pereche câștigătoare va beneficia de premiul oferit de Ziarul Bună Dimineața Iași în colaborare cu Complex Hotelier Ciric, pe data de 8 martie, când sărbătorim și Ziua Femeii. Alături de noi avem pe primii câștigători ai concursului nostru. Bună seara, familia Pisecaru! Cum v-ați cunoscut în primă instanță? Da, ne-am cunoscut la un curs de terapie Bowen, în Iași, acum 6 ani. Și mai departe totul a decurs, să spunem, natural. Sunteți căsătoriți, aveți copii? Da, căsătoriți, avem doi copii. Și n-am mai ieșit de mult. Noi doi știi. De ce ați participat la acest concurs? Ce v-a motivat? Ca orice concurs, te gândești că poate că câștigi. Și curiozitatea și am zis de ce nu. Eu sunt, de obicei particip la concursuri. Dar nu la restaurante, ci la loto, la genul ăsta. Am înțeles. Și ce ține vie că această căsnicie a dumneavoastră? Iubirea. Iubirea, sigur că da. Iubirea. Și copii. Copii. Mulțumim pentru inițiativa pe care ați avut-o și care ne-a adus seara asta aici. Mulțumim foarte mult. V-ați cunoscut, de cât timp sunteți împreună și de ce ai ales să iei parte la acest concurs? Bună, ne-am cunoscut pe Facebook și suntem împreună de 10 luni. Am participat la concurs pentru că am vrut să avem o cină romantică doar noi doi și cred că e un prilej bun de a începe primăvara cu o cină romantică. Ai un mesaj pentru cei care doresc, nu știu, să înceapă o relație sau își caută sufletul pereche? Să nu înceteze niciodată să spere că acolo undeva e sufletul lor pereche și să spere că primăvara asta o să vină cu multă dragoste și fericire.